Hei, bine ați venit, voi face un nou episod din Miscrits. Știu că n-am mai făcut unul de mult, așa că am hotărât să fac astăzi. Voi arăta un glitch ciudat numit mersul pe apă, pe insula Tiki Enchantată. Nu cred că toată lumea știe despre această insulă, deoarece am aflat de ea abia când s-a lansat harta Miscria. Exact lângă barca, când mergeți către insula Vulcan, o luați la dreapta și o să găsiți o barcă. Așa, și aici suntem. Vă pare cunoscut? Dacă da, aici se află glitch-ul. Lângă acest copil care mănâncă un pește, puteți merge pe apă. Chiar pe aici. Nu atât de mult îți dă voie. În dreapta nu poți, dar poți în stânga, pe aici. Mai mult de atât nu se poate, dar mersul pe apă mai se găsește undeva. Primul rând. În al doilea rând. Chiar pe lângă copăcelul ăsta mai puteți merge pe apă odată doar. Până aici. Dar mai puteți lua și în dreapta pe lângă acea apă curgătoare. Acesta este drumul. Atât am putut afla. Nu știu dacă mai poți merge pe apă și în altă parte. Voi căuta mai târziu. Și ca un extra pentru acest videoclip vă voi arăta locația lui Twilight Exotic. Aici sunt doar 4 miscriți unici: Barrock, care este normal, Electro-Blue rar și Furfin epic. Și Twilight mi se pare că e exotic sau e tot epic. În acest buștean rupt este locația lui Twilight. Și îl mai puteți găsi și în acest copăcel și în copacul acesta portocaliu. Eu unul nu l-am găsit, dar acolo este și locația lui Furfin. Păi sper că v-a plăcut videoclipul. Dacă da, lăsați un like, abonați-vă și ne vedem data viitoare cu un nou episod. Ne vedem data viitoare, la revedere!